îi dăm acestui copil vocea lui adevărată, zic eu. Astăzi am decis să mă bag în cușca leilor. De câteva luni tot primesc comentarii care mă frământă. Bine, dacă să vezi, da. Am câștigat pentru că am avut noroc și bunul Dumnezeu m-a ajutat și pe mine toată viața. Și dumneavoastră ați spus, domnul Becali, a zis că uneori Dumnezeu te mai și încearcă. Acolo putem vedea suma de 300, aproximativ 50.000 de abonați și dacă intrăm la videoclipuri vom vedea, bineînțeles, clickbait-uri cu bun simț. Nope. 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 Clickbait-uri cu bun simț. Nu Max și altele 2, aici gen ți-a fost foame și la al doilea nu te-ai săturat, am înțeles. Clipuri pe aici care nu prea ți-au ieșit. Respect!